Veniți să cântăm cu veselie Domnului și să strigăm de bucurie către stânca mântuirii noastre. Să mergem înaintea Lui cu laude, să facem să răsune cântece în cinstea Lui. Căci Domnul este un Dumnezeu mare, este un împărat mare, mai presus de toți Dumnezeii. El ține în mână adâncimile pământului și vârfurile munților sunt ale Lui. A Lui este marea, El a făcut-o și mâinile Lui au întocmit uscatul. Veniți să ne închinăm și să ne smerim, să ne plecăm genunchiul înaintea Domnului Făcătorului nostru. Căci El este Dumnezeul nostru și noi suntem poporul pășunii Lui, turma pe care o păvățuiește mâna Lui. O, de ați asculta azi glasul Lui, nu vă împietriți inima ca la Meriba, ca în ziua de la masa în pustie, unde părinții voștri m-au ispitit și m-au încercat, măcar că văzuseră lucrările mele. 40 de ani m-am scârbit de neamul acesta și am zis, este un popor cu inima rătăcită, ei nu cunosc căile mele, de aceea am jurat în mânia mea, nu vor intra în vita mea. Domnul să ne ajute să nu ne împietrim inima. Am citit tot psalmul. Poate ne place prima parte, dar m-am gândit și mustrarea Domnului este potrivită și pentru noi să avem mare grijă să nu ne împietrim inima. Pentru că păcatul ne înfășoară așa de lesne și foarte ușor să ne împietrim inima și să nu ascultăm de cuvântul Domnului. Slăvit fii, Iisuse, că lucruri mari faci, la tine pe oameni cu drag îi atragi. Mari faci la tine pe oameni
drag acel timp, dar noi trebuie să învățăm de astăzi să trăim, să fim o turmă, dar important este să avem toți același păstor, că dacă nu vom fi mai multe turme, adunați după alți păstori. Domnul să fie păstorul nostru cu adevărat. De dorul tău, Iisus iubit, în dragostea ta arse și inima spre răsărit și fața mi se întoarce.
Iisus iubit, de drag o veșnicie, căci te-am chemat și te-am iubit, cum nimeni nu știe. Domnul să ne dea cu adevărat acest dor fierbinte după Hristos, după întâlnirea cu Domnul nostru, cu Mirele nostru ceresc. A vieții mare furtunoasă, ia istitelor lijerii, lupind spre patria eternă, a Tatălui veșnicii. Să te înțeleagă.
spus un lucru neînțelept, că nu mai poți găsi iubire și tu nu știi că tot ce aștept e doar să vii să-mi cazi la piept cu un cuvânt de mulțumire. Ce fericit sunt frații mei, toți cei iertați de faptele, și tu nu știi, și tu nu vrei, să întinzi doar mâna și să iei ofranda în lucră. Cât ai vrea să fii curat și să începi o viață nouă, și tu nu știi, tu n-ai aflat că pentru tine mi-am lăsat străduțe mâinile. Și atunci vei ști ce azi nu știi, că ai fost al meu din veșnicii și ești al meu pe tot, iauna. Și ești al meu pe tot, iauna. Câtă îndurare are Dumnezeu cu noi. Îi mulțumim mult. Aura 5 și 6. Dacă vei vrea să primești cu luna ta din veșnicii, caută pe Dumnezeu, Fiul Său de astăzi. Iisus din cer a venit, pe Golgota El s-a jertfit, orice păcat ca să fii tu mântuit. Aur, argint și palate, nu te-o scăpare la moarte, din muri aproape trecut, în viața ta ce-ai făcut. Din tine ce-o să rămână, ești doar un cum de țări. E tot ce am, oare cum vrei s-o crea? Sângele care a curs din trupul lui Iisus Hristos, din starea cea de păcat, iată că astăzi te-a scos. Mâinile cu semnele piloanelor ce le-au străpus, binecuvântă-le azi, iată la tine au ajuns. Aur, argint și palate,
Să nu uităm niciodată că suntem de vremelnici pe acest pământ și dacă nu ne-am împăcat încă cu Hristos, să nu mai amânăm. Ultima cântare care s-a mai cerut. Posibil să mai fie și altele. Domnul m-a găsit, povara mi-a luat, bucurii, speranțe, pace El mi-a dat. Mi-a spălat din suflet tot păcatul meu, prin sângele vărsat pe cruce locul meu. Să lăudăm neîncetat, nu numai aici, ci în toată viața noastră.